Care este cel mai rapid mod de a pierde din greutatea și centimetri în plus? Exercițiile mai încercați. Pastilele, loțiunile și cremele? Nicio șansă. Este uimitoarea Steamo Belt. În 30 de minute veți pierde până la 3 cm și în jur de 1 kg pe ședință. Vă garantăm! I used the Steamo Belt for 4 weeks and I lost 7 pounds and 3 inches off my abs. So it helped me lose that extra layer of fat around my stomach that I couldn't do with exercise alone. De ce Steamo Belt acționează atât de rapid și eficient? Pentru că vă face să transpirați. Transpirați și eliminați centimetrii nedoriți. Transpirați și uitați de kilogramele în plus. Aburul produce mai multă transpirație într-un timp mai scurt decât orice sistem pe care l-ați văzut vreodată. În plus are grijă de pielea dumneavoastră. Veți vedea rezultatele imediat și fără niciun efort. Iar cel mai bun lucru este faptul că puteți să vă concentrați asupra zonelor în care aveți cel mai mult nevoie. Abdomen, coapse, talie, fese și șolduri. Steamo Belt does two things that directly relate to weight loss. First, it stimulates your entire metabolism, and when you're burning more energy, you're losing weight. Steamo Belt makes you sweat, and by doing that, you're burning calories, even if you're just sitting on the couch. Steamo Belt vă transformă exact zonele în care doriți să slăbiți. Steamo Belt este atât de ușor de folosit. Nu trebuie decât să o îmbrăcați, este potrivit indiferent de mărimea pe care o purtați. Porniți aparatul de abur și stabiliți nivelul de căldură dorit. Apoi relaxați-vă. Va topi pur și simplu grăsimea și celulita. Cât ați clipi, sunteți deja pe calea de a obține corpul uimitor, ferm, tonifiat la care ați visat întotdeauna. I used the Steamo Belt for 4 weeks. I lost 10 pounds and 2.5 inches off my waist. Now that I've gotten older, gotten a little heavier, and I couldn't fit into those 32 size pants anymore. And after I used the Steamo Belt, after that first week, boom, I was able to fit. Care este cel mai rapid mod de a pierde din greutatea și centimetri în plus? Exercițiile mai încercați. Pastilele, loțiunile și cremele? Nicio șansă. Este uimitoarea Steamo Belt. În 30 de minute veți pierde până la 3 cm și în jur de 1 kg pe ședință. Vă garantăm! I used the Steamo Belt for 4 weeks and I lost 7 pounds and 3 inches off my abs. So it helped me lose that extra layer of fat around my stomach that I couldn't do with exercise alone. De ce Steamo Belt acționează atât de rapid și eficient? Pentru că vă face să transpirați. Transpirați și eliminați centimetrii nedoriți. Transpirați și uitați de kilogramele în plus. Aburul produce mai multă transpirație într-un timp mai scurt decât orice sistem pe care l-ați văzut vreodată. În plus are grijă de pielea dumneavoastră. Veți vedea rezultatele imediat și fără niciun efort. Iar cel mai bun lucru este faptul că puteți să vă concentrați asupra zonelor în care aveți cel mai mult nevoie. Abdomen, coapse, talie, fese și șolduri. Steamo Belt does two things that directly relate to weight loss. First, it stimulates your entire metabolism, and when you're burning more energy, you're losing weight. Steamo Belt makes you sweat, and by doing that, you're burning calories, even if you're just sitting on the couch. Steamo Belt vă transformă exact zonele în care doriți să slăbiți. Steamo Belt este atât de ușor de folosit. Nu trebuie decât să o îmbrăcați, este potrivit indiferent de mărimea pe care o purtați. Porniți aparatul de abur și stabiliți nivelul de căldură dorit. Apoi relaxați-vă. Va topi pur și simplu grăsimea și celulita. Cât ați clipi, sunteți deja pe calea de a obține corpul uimitor, ferm, tonifiat la care ați visat întotdeauna. I used the Steamo Belt for 4 weeks. I lost 10 pounds and 2.5 inches off my waist. Now that I've gotten older, gotten a little heavier, and I couldn't fit into those 32 size pants. After that first week, boom, I was able